Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Astăzi vreau să vă prezint o altă platformă unde putem câștiga Riot Points, cât și alte bonusuri. Precum vă aduceți aminte, data trecută am făcut un video cu platforma Ingato, care între timp s-a închis, dar atâta timp cât a funcționat a fost super mișto. Iar astăzi vă voi prezenta o altă platformă, se cheamă PWN Win. Precum am spus, puteți câștiga codul de PaySafe Card de 10 euro, cu care vă puteți lua RP-uri. Trebuie doar să faceți 10 meciuri de ARAM, unul contra altuia. Pentru 50 de meciuri jucate, nu câștigate neapărat, puteți intra la tombola pentru Tom Clancy The Division și de asemenea ceva PC, nu am citit încă informațiile despre chestia asta, wow. Ok, și trebuie să joci turneele pe bani, aparent, poți să pui 10 euro să joci cu ei. Ce să vă arăt? În mare puteți să vă băgați bani ca să jucați pe bani reali. Se poate și prin PaySafe, PayPal, Bank sau cardurile normale. Veți detalii despre contul dumneavoastră, Game ID, unde vă linkați contul, suport, pagina de suport în care puteți crea etichete și să aveți mai multe informații despre ei, blogul lor. Pentru a ajunge în mare, după cum știți, m-am apucat și de stream de ceva timp, câteva luni, nu de mult timp. Aici, de pe pagina de stream, puteți, pentru donate-uri, pentru detalii despre mine, PC-ul meu și configurația, puteți da click și va apărea configurația. Am niște jocuri de vânzare de Steam la jumătate de preț, destul de mișto, top donator, și aveți și canalul de YouTube aici, sau în caz de aveți probleme cu PC-ul, vă pot ajuta în schimbul unor mici donații care vor merge tot în giveaway-uri și în felul acesta vom putea ține acest proiect în viață. Și aici la canalul de YouTube puteți vedea videourile care le-am atașat. Chiar acesta este un quadra kill foarte mișto, 1v4 cu Mordekaiser și am dat finish-ul după ce am intrat în ei. Îl puteți vedea de asemenea, precum vedeți pe pagina de YouTube, pe profil, Triple, Ignite, E, Enzonia. And kaboom, quadra kill solo. Ok, so de aici ce trebuie să faceți, mare, vă rog să-i dați pe Show More, vă va apărea linkul de referral pentru acest site, cu care vă rog să vă creați un cont pentru boost, pentru a avea și acel boost. Deci vă creați un cont prin referul acela, vă linkați contul de LOL la Game ID și de aici puteți juca ori Customer Play normal. De aici lăsați cum este default 1v1 LOL, vă puneți toate setările, în mare ar trebui să fie puse, și aici în caz de jucați pe bani puneți valoarea, ori dacă nu pe free, și dați Find Opponent. Și de aici va căuta, asta să văd, ok, de aici va căuta un oponent, veți vedea imediat cum se face și acest lucru. Pe LOL se va face la fel prin acea pagină de Custom Tournament Code, la fel, de îndată ce vom primi acel cod, de îndată ce va găsi un oponent, vom primi acel cod și vom putea intra în room. Între timp văd că sunt destul de mulți player care au început să intre pe acest site, așa că nu pierdeți șansa, pentru că pentru a câștiga, precum am spus, cei 10 euro de PaySafe Card, va trebui să faceți doar 10 meciuri, doar să jucați 10 meciuri, nu trebuie neapărat să le și câștigați. Nu știu de ce tot primesc Team Invitation. Între fi 0. No, aș prefera, mersi oricum, aș prefera accept. Let's see, we have an opponent. Here
we put ready. Nice, we have the code, we enter it to the tournament, and we're in. And that's it. You have to play it. Who wins the game, not first blood, who wins the game, he won 1 point into the platform. So yeah, that's all about it. Pretty much all. And let's see now who will win. I'll make a match like this. And see you guys next time. Like this, I showed you how to win reward points or 10 euro pay save. After you will win, you will have contest finish after the 4 minutes. Okay, you have my latest quadra kill, you have my stream page, Carter 15 baby, and with all my details, YouTube channel, my configuration specs, you can follow, and like this we will grow in popularity. Thanks for everything, and I wish you will be the lucky one that will win the 10 euro pay save. See you guys, and I will keep you tuned with new updates if any. Thanks, peace.